Salutare tuturor! Astăzi vom discuta despre o problemă des întâlnită, mai ales în rândul țărilor sărace, materialismul. Pe vremuri, oamenii duceau un stil de viață simplu și sănătos, trăiau în case clădite de ei sau în peșteri, vânau diverse animale pentru a avea ce mânca, se ajutau între ei în cadrul comunităților. Pe atunci banii nu existau și cred că ei erau mult mai fericiți cu acest mod de a trăi. Nu cunoșteau ce este invidia, ura, dorința de înavuțire, ci se ghidau după alte legi nescrise ale tribului din care făceau parte. Astăzi, odată cu dezvoltarea țărilor și a societăților, banii au ajuns să guverneze lumea. Trăim într-o societate în care banul se află la putere, în care dacă nu ai bani ești privit de sus, exclus din anumite cercuri mondene, marginalizat. Toți oamenii vor să facă cât mai mulți bani, simplu și ușor, uitând de reguli cum ar fi bunul simț, prietenia, mila, compasiunea față de ceilalți. Politicienii noștri fură din ce în ce mai mult, ducând la vânzarea țării noastre. Guvernul dă tot felul de legi care de care mai ciudate, dar tot în folosul lor, patronii își exploatează muncitorii, dându-le salarii cât mai mici. Oamenii au uitat de cinste, de omenie, de respect, în goana lor nebună de a face bani. Pentru bani, mulți sunt în stare să-și vândă chiar și sufletul, unii săvârșesc furturi, alții crime, alții răpiri, cerând bani de răscumpărare, alții jefuiesc bănci sau alte întreprinderi mari. Unele mame, dacă le putem numi așa, își vând proprii copii la prețuri exorbitante pentru a fi adoptați, nepăsându-le de bietele suflete care ajung să încapă pe mâinile unor oameni pe care nu îi cunosc. Astfel de mame ar trebui să decadă din drepturi, nici mame nu le putem numi dacă își vând copiii pentru un pumn de bani. Nici animalele nu își părăsesc copilașii, dar oamenii au ajuns cu mult mai rău decât animalele. Alții pleacă în străinătate pentru a duce un trai mai bun, lăsându-și acasă copilașii care se topesc de dorul părinților, ajungând fie în anturaje periculoase, fie caută dragostea în altă parte, dragoste de care au fost lipsiți cu bună știință de părinții lor. Ei ajung să fie crescuți de bune, bunici, rude îndepărtate, care nu pot suplini educația și dragostea oferită de părinții lor. Marile companii și industrii de muzică, de film, sunt stăpânite doar de dorința de a câștiga cât mai mulți bani, profitând și ele la început de unele vedete în devenire sau chiar și de cele mai în vârstă, obligându-le să semneze diferite contracte în beneficiul lor. Pot spune cu regret că alți oameni își vând propriile organe pentru a avea bani cât mai mulți, știut fiindcă pe piața neagră organele costă foarte mulți bani, bolnavii agățându-se cu ultimele puteri de aceste transplanturi care le-ar putea prelungi viețile. Am observat că părinții care au un potențial financiar mare nu prea știu să-și educe copiii, ei le oferă totul încă de mici, iar când aceștia ajung mari se întreabă de ce copiii lor au căzut în anumite dependențe datorită dragostei de care i-au lipsit. Ei fiind plecați tot timpul la servici în diverse călătorii au crezut că banii și obiectele cumpărate pot suplini lipsa lor. Cei care au mulți bani au și foarte multe griji, ba chiar încep să se certe pentru bani, distrugând astfel armonia din casele lor. Bogătașii au impresia că cu bani pot cumpăra tot, mașini, femei, case, tot ceea ce își doresc, dar ei se înșală, nu pot cumpăra fericirea lor sau a copiilor lor și nici sănătatea. Constat cu tristețe că fetele, româncele, în dorința de a face bani, ajung să se prostitueze în alte țări pentru a avea tot ceea ce visează, multe fiind maltratate de proxeneți și unele chiar ucise de proprii clienți. Altele aleg calea mai ușoară, tot un fel de prostituție, de a-și vinde tinerețea și corpul lor pentru a sta cu o persoană mai în vârstă care are foarte mulți bani. Altele practică tot un fel de prostituție, însă ceva mai elevată, în fața calculatorului și anume videocetul. Personal îmi este milă de aceste fete care cred că fericirea lor constă în țoale de firmă, poșete de lux și excursii de tot felul. În cazul lor, lipsa educației își spune cuvântul. Cred că omul este fericit atunci când este sănătos,
când are o familie care îl iubește, când are copiii pe care și-a dorit, necontând dacă are o casă cu piscină sau un simplu apartament. În concluzie, oameni buni, viața este prea scurtă pentru a alerga după chimera banilor. Fiți fericiți cu ceea ce aveți, fiindcă nimeni nu pleacă pe cealaltă lume cu vreun ban. Bucurați-vă de fiecare clipă ca și cum ar fi ultima, lăsând deoparte grija banilor. Viața este frumoasă, nu o irosiți inutil. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați. Până data viitoare, vă doresc numai bine!